Gheorghescule, vină tu, spune-ne tu doară, să audă și domnul inspector onorat. Dacă veghem atâtea, cine le-a făcut pe toate? Natura, domnule. Și pe natură cine a făcut-o? Dumnezeu, domnule. Ei, vezi bine că Dumnezeu, că doar nu mumăta și tată tu. No, noi românii trebuie doar să știm că de unde tragem noi? De unde? Spune tu. De la Traian, domnule. Ei, și cine era Traian? El era un om bun. Bun, drăguțul de el. Zic zăul Dumnezeu bun. Și cu cine s-a bătut? Cu turcii. Căzunghe erau turcii până atunci în Europa. Mai târziu, doar apoi s-au descoperit turcii. Cu dacii, mă! Cu dracii. Căzorul Dumnezeu cu dracii s-au bătut. Dar mai apoi Ștefan cel Mare și Mihai Bravo, cine au fost? Zi tu. Ei erau oameni buni. Erau oameni buni. Și s-au bătut? Cu dracii. Cu dracii, zic zăul Dumnezeu. Stare loc. Bravo, Prostăvane. Că-ți astea doar o școlere miniche. Are și mult talent. Ei, pe dracu, talent. No, la muzică acum. Spune-ne, Popescule, ce-i muzica? Muzica este care cântă, domnule. Nu așa luoază. Nu cuvânta ca rătanii, vorbește ca școlarii. Muzica este... Ce? Când... Muzica e aceea care ne gâghilă urechile într-un mod plăcut. Ia seama să nu ți le gâghile eu într-un mod neplăcut. Domnule profesor, sunt tare mulțumit. Metoda dumitare este admirabilă. Că doar asta e metoda lui Peștalociu. Și zelul dumitare vrednic de laudă. Voi, băieți, căutați a profita de știința unui vostru profesor și să nu uitați